Am eu. Aici, da? Hai că ne oprim pe alea și scoatem la soare, da? Ce vedem noi aici, Cosmine? Ce masiv e ăsta? Vedeam amfiteatrul Buceților. Wow, wow, wow! Iubiții! Șaua Strunga, Da? Creastă, Vârful Bătrâna? Vârful Bătrână, Șaua Bătrâna și retur spre Moiciu. Fantastic! O buclă frumoasă, nu? Incredibil! Respect! Foarte frumos. Da, așa mă. Ce? Cine vorbește așa face? Pe unele filmări, așa ziceam. Când se oprește, ne-am uitat. Păi trebuie să și respiri, de-aia. Ne stăteam până pe Foarte platou. senzațional. Aura căuta acolo pe zări, merișoare, mixt. El, bine. 7 octombrie 2013 am ajuns în platou Bucești. Să vezi și filmările, că și alea sunt mișto. Alex, așa, Aura. Alex, uite, am merișoare de la de care stai. El era comentator sportiv, ce tu vrei. Dacă am câștigare acum, nici nu uita. Face și preț pe asta, da, așa. Nu știu ce faci am. Cu freză. Dar așa, trebuie să am o memorie oricum. Foarte tare. Haideți să vă dau o vitamina C. Băi, ești nebună? Inimii Aura. Eu cred că Ești Nicoleta? să un contract cu ăștia de la farmacie. Ce ți se fie? Bani? Uite, cu 3 arome, să știi. Mai al dracu de să crezi în vașul. Și pe filmare.